ajuns la Istanbul după un drum foarte lung. Am mers foarte multe ore pentru că am făcut alegerea de a veni cu mașina. Nu o să mai mergem niciodată cu mașina, probabil, la nicio excursie. Vom opta clar pentru avion. Dar după atâtea ore, în sfârșit am ajuns la Istanbul. Planul era să mergem în prima zi, restul de jumătate de zi cât am mai rămas, în Marele Bazar, pentru că este foarte aproape de locația unde suntem cazați. Bazarul este deschis până la ora 7 în fiecare zi și atunci am putea cumva acoperi acest obiectiv turistic, dar și partea de cumpărături în restul de jumătate de zi cât ne-am mai rămas. Bazarul mare din Istanbul este prima noastră oprire, prima atracție turistică pe care o vizităm. Este foarte mare, peste 5.000 de magazine la ora actuală, din câte am înțeles. O să vă arăt mai multe pentru că mergem împreună. Terminat de vizitat Marele Bazar. Cred că ne-a luat în jur de 2 ore și jumătate. Sunt foarte multe articole care se repetă de la un magazin la altul. Deci, nu știu, zic că mai mult de 3 ore, poate 4, dacă vreți fi de ajuns în bazar, tocmai pentru că sunt cam aceleași produse, dar la magazine diferite. E un bazar chiar gigantic, este imens, peste 5.000 de magazine, cum v-am spus, foarte multe chestii interesante, dar și foarte multe lucruri fake, dar ne-a plăcut. Cred că am fost anulată de vreo 3 șoferi Uber, nu știu, sau 4. E foarte aglomerat orașul, deci cred că e primul oraș atât de aglomerat în care am fost. E frumos, e multă lume, e atmosferă, dar este foarte aglomerat din punct de vedere al traficului. Ne-am întors în cartierul în care avem cazarea și am găsit un restaurant, o terasă foarte drăguță cu mâncăruri specifice turcești, pentru că au foarte multe chestii interesante. Așteptăm să ne vină comanda, să vedem dacă sunt bune. Și nu mă îndoiesc de asta. Tocmai am prins un moment de chemare pentru rugăciune la religia islamică. Dacă auziți pe fundal, cam așa sună. Aceste momente sunt destul de des întâlnite în timpul zilei. Nu știu exact care e ultimul moment. Aceste cântări sunt realizate live și sunt transmise prin difuzoarele care sunt atașate de minareți. Persoana care realizează aceste chemări se numește muezin. Este foarte interesant că aici, când a început momentul chemării pentru rugăciune, cei de aici, de la terasa unde stăm, au închis muzică, au închis tot, ca să fie liniște pentru acest moment și totodată să arate respect față de religie, față de moschee, în primul rând, și față de oameni. Bună dimineața, prima zi propriu-zis aici în Istanbul, pentru că va fi o zi plină. Nu știu dacă vedeți, dar eu astăzi dimineața m-am machiat la lumina lumânării, cum s-ar spune, adică la telefon, pentru că s-a luat curentul. Am luat din nou Uber-ul pentru că, din câte am observat, cam asta e cea mai bună modalitate pentru a deplasa. Bineînțeles, în afară de transportul în comun, dar e puțin complicat și Uber-ul este destul de ieftin, așa că am ales această metodă. Mergem acum în zona centrală, la cele două moschei, Hagia Sofia și Moscheea Albastră, urmate de alte obiective turistice din zona respectivă, așa că mergeți cu mine.
către Moscheea Albastră, pe numele său real, Moscheea lui Sultan Ahmed. Numele de Moschee Albastră este datorat faptului că în interior se găsesc foarte multe lăcuțe de faianță, ca să spun așa, care sunt albastre. Am intrat în Moscheea Albastră și regulile sunt foarte stricte. Toate femeile trebuie să poarte șale, șarful, acel hijab pe cap, să aibă o îmbrăcăminte corespunzătoare și de asemenea, încă un lucru important, nu se intră încălțat. Sultan Ahmed sau hipodromul, cum mai este denumit, am dat de mormântul lui Sultan Ahmed, neștiind de el, nu era pe lista noastră de obiective. Am intrat să vedem despre ce este vorba. E foarte interesant modul în care sultanii sau probabil toți conducătorii erau îngropați, după cum ați văzut și în film. Am văzut și obeliscul egiptean, am trecut și pe lângă fântâna germană, care, by the way, chiar este potabilă. Acum mergem la Bazilica Cisterna. Nu știu cât de mult mă puteți vedea, puțin cam întuneric, dar dacă mă auziți este foarte ok. Am intrat în Bazilica Cisterna. Uite, acum mă vedeți un pic mai bine, măcar așa conturul feței. Vreau să merg să explorez mai mult. Un lucru foarte fain despre această locație este că s-a filmat Inferno, unul din acele filme cu Tom Hanks, pe lângă Codul Da Vinci și Îngeri și Demoni. Inferno s-a filmat, mă rog, o parte din film s-a filmat chiar aici, în Bazilica Cisterna, în Istanbul. Tocmai am luat prânzul, ne-am încărcat bateriile și mergem la acvariul din Istanbul. Suntem la acvariul din Istanbul, Sea Life Aquarium. Este un pic mai departe față de atracțiile turistice din centru. Prețul este puțin cam piperat, de exemplu, pentru studenți. Pe site-ul lor afișa prețul de 36 de lire turcești, care înseamnă undeva la 33-34 de lei, pentru că e destul de asemănătoare conversia. Și pentru adulți undeva la 46 de lire.
Mi-a plăcut foarte, foarte tare. Cu siguranță este cel mai fain antivariu pe care l-am vizitat vreodată. Da, zgomotul ăsta este din tramvai, pentru că de data aceasta am luat tramvaiul în detrimentul Uber-ului, pentru că venea foarte greu. Ultima oară când am făcut comandă, cred că am stat cam aproape o oră să așteptăm, tocmai gândindu-ne că e cea mai bună soluție ca să ajungem la destinație, dar nu. Ne-am dat seama între timp că transportul în comun merge mult mai bine, e mult mai fluent, pentru că au benzi separate, atât tramvaiele, ca să nu vorbesc de metrou. Și până la urmă am ajuns să facem, cred că, maxim 30 de minute, schimbând două mijloace de transport până la Acvariu și acum înapoi, la fel, tot cam în jur de 30 de minute maxim. Acum ne îndreptăm către bazarul de condimente sau bazarul egiptean, după care, fiind în zona portului, zona M9, vom rămâne acolo în seara asta pentru cină. Am terminat cu bazarul de condimente, bineînțeles că am plecat cu sacoșele pline, am cumpărat foarte multe lucruri, de la condimente până la acele Turkish Delights specifice, rahat turcesc, bomboane, baklava, foarte, foarte multe lucruri. Și acum am traversat podul Galata, am venit pe partea cealaltă europeană, pentru că cele două părți europene sunt despărțite de Cornul de Aur și ne învârtim puțin pe aici, la baza podului, pe partea cealaltă. Căutăm ceva restaurant, terasă să mâncăm pentru cină, apoi vom merge către cazare. Ne-am ajuns la cazare după o zi foarte, foarte lungă. Am mers și am mâncat la un restaurant la baza podului numit Afrodit sau Afrodita, ceva în genul. Am mers până sus la terasă și am avut și un view așa foarte frumos asupra Istanbulului, mai ales că am prins cumva apusul. Astăzi chiar a fost o zi productivă pentru că am reușit să vedem într-adevăr toate obiectivele turistice propuse. Bună dimineața! Încă o zi însorită aici în Istanbul. Am pornit către Topkapı, Palatul Topkapı, iar apoi vom merge în zona Taksim. Am terminat de vizitat Palatul Topkapı, am fost și la Harem,
Ne-a plăcut foarte mult palatul, nu am reușit însă să intrăm, să vedem renumita sabie lui Ștefan cel Mare, pentru că era un rând kilometric și n-am mai stat, este și foarte cald. Însă priveliștea este superbă, sunt locuri foarte, foarte frumoase în curtea palatului. Suntem în curtea interioară a Palatului Dolmabahce și deja îmi place foarte, foarte mult. Aștept să vizităm și interiorul palatului. Este superb, este altceva. Cred că e cel mai frumos loc în care am fost până acum în Istanbul. Noi am ajuns acasă, am fost și am vizitat turnul Galata. Ne-a plăcut foarte tare, mai ales că ai o priveliște cu adevărat la 360 de grade asupra Istanbulului. Se vede tot, chiar și partea asiatică, și am prins și apusul și a fost foarte fain chestia asta. Intrarea e undeva la 25 de lire de persoană, poți urca atât cu liftul cât și pe scări. Eu zic că e un preț rezonabil și într-adevăr e un obiectiv care nu trebuie ratat din punctul meu de vedere. Cam asta a fost pe seara asta, vom merge să mâncăm și mâine este ultima noastră zi aici. O să optăm pentru croaziera pe Bosfor și să explorăm puțin din partea asiatică. O nouă zi aici în Istanbul, este ultima noastră zi propriu-zis aici. Mâine plecăm de dimineață pe la 5-6 pentru că avem un drum lung și ne-am oprit prima oară la podul Galata. Am vrut să vedem ce oferte de croaziere pe Bosfor sunt acolo, dar noi am vrut neapărat o croazieră care să fie în stilul hop-on, hop-off, adică să te cobori, să te urci la diferite stații. Și acolo nu aveam prea multe opțiuni, așa că am luat tramvaiul din stația de la baza podului, stația Eminonu, și am venit până în Kabataş, unde am găsit mai multe opțiuni și croaziere hop-on, hop-off. Acum așteptăm să ne îmbarcăm și să facem croaziera pe Bosfor.
tărâm asiatic. Suntem pe partea asiatică a Istanbulului. Am venit să luăm prânzul la o terasă de aici. E mult mai aerisită zona, partea asta asiatică e mult mai răsfirată, e mai puțină lume pe aici și da, ne place foarte mult. Am terminat croaziera pe Bosfor, acum ne-am întors la baza podului Galata. Am cam terminat cu obiectivele turistice pe care ne-am făcut să le vizităm aici în Istanbul și pentru că ne-au mai rămas câteva ore, pur și simplu ne vom mai plimba, vom mai respira aerul de aici din Istanbul și să vedem dacă mai avem timp și mai sunt deschise magazinele, poate vom mai face câteva cumpărături. Dacă nu, cam aici se încheie propriu-zis excursia din Istanbul.